Salutare mincinoși! Iată începutul sezonului 2022, prima partidă pe acest an pentru mine. De această dată am ales să pescuiesc o partidă de 12 ore pe Balta Boteni 2. Așa cum bine v-am obișnuit, vom merge împreună și vom vedea standurile părții, ca să vă puteți face și voi o idee despre cum arată Balta Boteni 2. Acestea fiind zise, să mergem! Și am plecat în recunoaștere. Pe acolo este intrarea către sectorul A. Și dacă tot am spus sectorul A, ce vreau să vă spun, că Balta Boteni 2 are cumva două sectoare. Sectorul A, despre care vorbim acum și despre care și căruia am arătat intrarea, da? Și sectorul B. Sectorul B este cumva neamenajat, iar sectorul A este amenajat în sensul că are iluminat, sunt standuri bine delimitate și curate, cu pubele sau cu coșuri de gunoi în preajma fiecărui stand. Și ce vă să mai spun, mă rog, o să văd împreună cu voi. Standurile sectorului A sunt mult mai multe decât cele de pe sectorul B. De aici începe sectorul A, standul 1. Iar ce vă spuneam eu despre sectorul B este cel de acolo. Partea cealaltă se descopește până aici. Nu se poate înțelege să pescuiesc pe standurile A și B. Bun, să mergem mai departe. Sunt auzit, bate un vânt destul de tare. Care mie mi s-a părut a fi o paltă curată. Ca și drumul vă pot garanta că nu cred că vor fi ca și drum. Este ok, e un drum pietruit, nu cred că vor fi probleme de timp ploios. Standurile destul de apropiate, dacă mă întrebați pe mine. Văd că aici este și un văd în schimb foarte multe salci. Cred că este o poaltă bună de pescuit vara pe căldurile alea mari. Deja suntem la standul 9. Despre coșurile de gunoi și despre WC-urile ecologice, care sunt destul de dese. Colegii mei de stand. Ce faci, domnișoară? Ai venit la pescuit? O, naș. Am oprit și m-am campat, să zic așa, pe standul 12. Asta este standul meu. Până celălalt mal. Undeva la 110 metri. Undeva 80-20 metri. Ce vă pot spune că dimineață, când am venit eu undeva la 5:30, 6 fără ceva, sectorul ăsta A avea luminile aprinse și erau, chiar n-am avut nevoie de frontală, ca să zic așa.
Să trăiți! Da, și ce se vede acolo e capătul de baltă. Mie mi se pare o baltă micuță, cochetă, curată. Cel puțin sectorul ăsta. Administrația bănuiesc că și pe timpul verii se îngrijește de administrarea ierbii sau ce vor fi pe aici. După cum v-am mai spus, pe celălalt mal nu se pescuiește decât acolo la zona sectorului B și nu există posibilitatea ca pescarii să-și încurce lansetele pentru că nu sunt standuri față în față. Asta este cap de baltă. Aici cred că sunt undeva 130 de metri până în celălalt mal. Și de aici se poate ajunge și spre sectorul B, ocolindu-se practic toată balta. Când am să strâng sulele și am să plec, am să mă opresc și la standurile sectorului B, ca să vă puteți face o impresie despre cum arată partea aia. Din păcate, nu știu dacă m-am făcut auzit bine, pentru că vântul a bătut destul de tare încă de dimineață. Sper că la finalul partidei voi avea ce să vă arăt pe salteaua de primire, așa cum v-am obișnuit, sau poate nu, cum vrea bărbosul. Pentru că, fără să vă mint, pe partea asta, din păcate, n-am auzit pe nimeni să prindă ceva. Toți au prins pe strandurile din B. Acestea au fost standurile sectorului A de balta Boteni 2. M-am promis, pe plecare mergem și la standurile sectorului B. Sectorul B, cum spus, se poate ajunge direct în șosea. De aici, din șosea, da? Practic, balta Boteni 2. Este drum și mergeți la standurile sectorului B. Și aici la fel este un drum pietruit. E pământ cu piatră. Da? Ăsta este 5 pe 6. Înseamnă că alea sunt luate în calcul ca și standuri. Unde dau băieții, pe capătul pălții, încă șosea. Undeva la 80 de metri până în celălalt mal. Și aici aveți ușor de gunoi. Să trăiți! Și aici e destul de aglomerat. Cum vă spuneam mai devreme, pe partea asta băieții ăștia au luat. Să trăiți! Toată lumea! Ia, poate prindem și noi un deal în direct. Salut, băieți! Unde ne vedem?
Pescar de plăcere, canal de YouTube sau pe E grupuri. întâi acum. Da, acum mă duc. Bate vântul rău. Uite că tocmai am scos, că tot spuneam că pe partea asta s-a prins. Uite, tocmai am scos un coleg. Să trăiți. E drill? Da, uite ce frumos. Hai să-l mâncați sănătoși. Fire întinse. Bănuiesc că aici s-a mai lucrat, pentru că văd că malul ăsta e excavat. Da, se pare că băieții de pe partea asta de pe beu norocoși. Acum. Să trăiți. A fost? Hai? Dacă ai venit tu acum, ai fost? Uite, frumos și ăsta. 2 kg și Da, două. cam așa. Spre două. Mai ceva în ea? S-a dus? Bă, dar ne-au omorât cu vântul. V-a omorât cu vântul, dar ați prins. Pe partea aia ne-a omorât cu vântul, dar n-am prins. Noi am plec până să bată vântul. Am înțeles? Ia să văd și eu cu Belicu să vadă și băiatul. Da, dacă toți suntem... Care băiat? Da, tată. Opa. 1, 2, 3, 4. Ia să-l dau. Da, norocoși băieți ăștia. Da, tată, l-am văzut. Lasă-l acolo. Frumos. Tată, să-l mâncați sănătoși. Fire întinse în continuare. Da? Ce să zic, nu mai zi nimic. Am impresia că este vina domnului Turcoi. Da. Deci n-am mințit când am spus că băieții de pe partea asta au prins. Da, cu siguranță aici s-a excavat. Și cred că se va mai excava, nu știu. Pentru că practic au lărgit drumul. Să trăiți! Pe partea asta o să spun că e mai adăpost din cauza malului ăstuia. Așa vreo 90 de metri până 100 de metri. Să trăiți! Și dacă nu mă înșel, ba mă înșel, pentru că mai este un stand. Practic, pe 15 fiind ultimul stand de pe partea asta. Să trăiți! Da. Pus una peste alta. Cu siguranță voi reveni pe această baltă, dar voi reveni când va fi căldura aia mare. Să văd cum e umbra de la salcile astea.
partidei. N-am stat 12 ore, am stat undeva la 10 ore. Din păcate, nu am ce să vă arăt pe saltarea de primire pentru că practic n-am avut nimic scos. Au fost vreo 2 trăsături apatice și cam atât pe partea asta. Mă bucur dacă v-am putut fi de folos cu imagine pe care vi le-am arătat despre Balta Poten 2. Și ce să vă zic? E doar începutul sezonului. Fire întinse tuturor! Vă pup!